Hei, salut lume! Eu sunt Ionuț și astăzi joc Minecraft Multiplayer Survivor cu sora mea Denisa. Bă, ce găsești acolo? N-am filmat de ceva vreme. Am luat-o tot. Bă, nu mai dă și mie. Ce mai e și asta de mâna mea? Știi, am uitat ce. Ia, ce? Asta de mâna mea. Asta. Ăla-i gold. Asta. Nu, mie dă-mi ăla. Asta? Da, cât ai? 2. Dă-mi. Moșul. Sau mortul. Mai ai ceva? Și pomurile. Și asta. Și asta. A, nu, dă-mi aia neagră. Nu asta. Aia. Cam dau sora mea, dă-mi. 5. Nu avem cum să facem un portal. Asta și eu portal, dar nu avem pichetă. Dacă ne avem, uite, noi din ăsta facem portal. Am uitat cum să mă băgăm soarele. Nu mai vorbi așa. Acum, na. Ce dracu să fac dacă nu spun să lumea? Oh my god, ce mă enervează. Unde? Stai aici. Cred că o să încheiem și aici episodul. Da, am filmat destul și este aici să închidem episodul. Am glumit. Da, deci dacă vedeați cum că am făcut. Am 3 funi? Bă, mai bine taci din gură. 3 taci. Ai 3 taci din gură, nu așa? Ce stă aici? Ia uita skin-ul lui Denisa. Este. Dați-te, mă. E fata asta cu pelerină. Eu sunt băiatul ăsta cu pelerina aia. Băiatul ia mâncare că mă duc după lemne. Porci. Eu caut porci. Căzui în peșteră. Eu mă duc după lemne. Da. Tu te văd, dar nu mă duc. E pura, cocones. Scoală-te din mâna și... Băi, bine că nu pot. Nu te mai găsesc. Deci undeva să nu te mai găsesc. What the fuck? Nu mai rămân și speriai. Nu și picioarele, sunt M-am speriai. urcat aici. Unde mă te afli? Pe turn? Da. Mănânc eu aici niște cereale. Câte fără frumoase aici. Auzi un pui. Bă, n-am omorât puii. Aia, puii de mei. Nu pui mai intra. Că le omorât, că să le mulțim. Nu, omor oile. Bă, nu omorâ oile, ești nebună. Atunci omor oasele. Bă, nu omorâ nici vaci, le mulțește-le și după aceea le omorâ. Omorât. Bă, ești proastă, nu le mai omorâ, că de ce să fac? Vreau să face. Bă, nu că trebuie omorâ oile și vacile. Nu mai omorâ vacile aia, zis. Bă, nu omorâ tot ce puneți de cale, că mă enervezi. Nu mai omorâ. Cadou.
Vino cu și dăm aici toată carnea. Vino tot ce ai. Dă tot ce ai. Tot. Orice. Tot. Și du-te la casa aia și bagă-le la prăjit. Uite și dăm tot ce ai tu. Tot. Nu. Acum. Dau și gardul meu. Dăm tot. A rupt un gard. Băi, proastă! Pentru că nu puteam să ies. Aoleu. Mă duc să-mi pun la loc. Băi, nu mai vin aici. Doamne. Dacă nu vin coace, nu mai filmez. Gata. Ce repede ai venit. Hai, dăm tot. La gard. La fână. Tot, așa. Mai dă. Deci infuiesc, hai mai dă repede până nu vine poliția. Hai, mai dă. Faci apa, nu știu de ce a luat. Dăm tot. Mai repede. Moara e a meu. Ce? Dăm tot. Gata. Și golden, dăm golden acum. Ce a dat goldenul? Golden? Ha, da, dăm. Nu vreau să-ți dau asta, îmi plac costumul. Dă tot acum, clipa asta. No. Tot. Dar nu vreau foalea mea. Dăm bă tot, Ani. Asta e bani. Dăm plan, hai. Na. Bă, ce faci? Bă, frumos, nu așa, pune-mă pe jos. Că ce nu mai mănâncă. Nu mâncăm, facem paște. Bă, unde fugi? Vino înapoi și dăm tot. Bă, vino înapoi și dăm tot, nu mai e. Nu, dacă n-ai venit în 5 minute, în 5 secunde, nu mai filmez cu tine. Acum. 1, Du-te de aici. 2... Punem caldul aici. Lasă-mă așa, e mai frumos. Hai, dăm tot acum. Nu vrea foalea mea. Pune floarele la loc. Ce mai? Așa e bine, hai. Mă vine. Lasă villagerii în pace. Să prin comori villagerii. Am luat o floare. Pune-mă florile, la rog. Nu prea frumoasă. Dar pun asta la loc, îmi place asta, nu știu. Dacă îmi place... Hai, intră într-o casă, repede. Uite aici. Pe aia care spartă gardul. Vino. Hai, vino că vine zombie. Deja veni unul. E pe mic. Pută! Știi că sare zombiul? Chide dracu. Când eu am o lumânare. Ia, Uite o mână. dă-mi repede. Acum. Tăceți că filmez! Ce e de țipi? Avem o masă, mâncăm ceva? Nu. Dar mi-e foame. Ba da, mi-e foame, dar că de să prăjesc, bă, ce facem? Mergem în casa aia. Nu mai frică de zombie. Mă duc să dăm carnea să mă duc să o păzesc. Da, mă, un loc. Dacă puteam să te bat, Păi, te omoram. dăm o dată carnea. Tragi mă negură că nu-ți dau nimica. Dăm eu. Bă, nu zici că nu-ți dau nimica? Sunt poliția. Ce nu faci? Mă duc să găsesc un telefon, nu? Hai să găsești telefon. Telefon. Dar de ce dormiți pe partea asta? Eu văd deja casa. Bă, fugiți? Pentru că ceva neapărat. Ok, am revenit. După cum vezi, ne-am baricadat aici. Apare încă noapte. Da, a fost da. Și-a luat niște lumânări. Au dat prin... Da, și a fost și-a luat lumânări. Pentru că mi-a fost frică și am trimis-o pe ea.
Ne baricadăm aici. Gata, mă, uite. Ne baricadat aici. Dar păi angelii tot vin. Nu mai are cum să vedem, mi se pare. Bă, uite că acolo nu. Uite, na, haide, nu. Adică să iau tot. Nu mai luăm niciun tăr din încoace. Bă, fi cu minte. Nu mi-e frică cu pindică. Vezi, pun asta aici care nu mai pot să le mai spargi. Stai până mâine. Pune aici dărjul înapoi. Pune acolo, știi, dar... Ce lemnul? Nu luna. Nu treaba de acolo. Dacă puteți să vă ce puteți, da? Iau scaunul. Sau ce foame că am păzit și carnea. Nu mi-e foame. Dau un cadou. Vrei un cadou? Bă, să fie că eu mă arunc în lavă. Nu. Dar și nu pot. Pun asta în lavă? Lâna? Nu. Bă, a rămas lâna acolo! Fugi! Bă, ce facem săraca lână? Trebuie să-l vă la parte. Numai tu, mă. Bă, ce facem? Am tot doi. Bă, s-au de foc. Și de aici. Help! Stai de so! Ajută-mă! Ajută-mă să... Gata, mă, nu mai pot. Bă, a venit zombie-ul! Fuck! Oh my god! Am ieșit! Mi-a dat crezi. Ok, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Și ne vedem data viitoare. Și pa, pa!